Există un lucru pe care corpul dumneavoastră îl face în fiecare noapte între ora 1 și ora 3 și majoritatea oamenilor îl sabotează fără să știe. Nu cu alcool, nu cu medicamente, cu o cană de ceai și un biscuite. Și tocmai în aceste ore, în bucătăria dumneavoastră stă ceva care costă mai puțin decât o pâine și lucrează mai puternic decât orice supliment din farmacie, dacă știți cum să-l folosiți. Vă culcați, închideți ochii și după 2 ore săriți din somn ca și cum cineva v-ar fi zgâlțit de umăr. Inima bate necontrolat, gura e uscată și nu înțelegeți ce s-a întâmplat. Nu a fost niciun zgomot, niciun coșmar, nimic. Stați cu ochii în tavan, vă întoarceți pe o parte, pe cealaltă și știți deja că somnul a fugit pentru această noapte. Dimineața vă ridicați cu fața umflată, degetele nu se îndoaie cum trebuie, genunchii trozg la primii 3 pași, iar stomacul începe să doară înainte să fi mâncat ceva. Și vă spuneți, ei, ce să faci, 60 de ani, poate 65, asta e bătrânețea. Nu, nu e bătrânețea. E corpul dumneavoastră care duce în fiecare noapte un război nevăzut și pierde, nu pentru că e slab, ci pentru că nu îi dați singurul instrument de care are cu adevărat nevoie. Eu sunt Pavel Stancu, sunt medic cu peste 30 de ani de experiență. Am studiat medicina tradițională a zeci de popoare, am văzut mii de analize și mii de fețe ale oamenilor care veneau prea târziu cu probleme care puteau fi prevenite simplu. Și în tot acest timp am observat același tipar dureros. Oamenii cheltuiesc sume mari pe suplimente cu etichete frumoase și trec zilnic pe lângă cel mai puternic antioxidant natural de pe planetă, unul care stă în dulapul lor de bucătărie lângă frunza de dafin. Astăzi vă vorbesc despre o băutură care costă mai puțin decât un pliculeț de ceai, se prepară în 3 minute și declanșează în organism procese pentru care companiile farmaceutice cheltuiesc miliarde de euro în cercetare. Substanța din ea a fost folosită secole întregi pentru îmbălsămarea morților, pentru calmarea durerii în operații chirurgicale din vremea când anestezia nu exista și pentru dezinfectarea rănilor pe câmpul de luptă. Și în același timp, stă pe raftul dumneavoastră din bucătărie chiar acum, în acea sticluță cu mici muguri bruni închis pe care îi aruncați în mâncare fără să vă gândiți prea mult. Cuișoarele. Dar înainte să credeți că este vorba despre o altă poveste cu remedii miraculoase de pe internet, opriți-vă o clipă. Ceea ce se întâmplă în corpul dumneavoastră atunci când beți un pahar cu apă de cuișoare înainte de culcare nu are nimic de a face cu superstiții sau cu rețete de bunici. Este biochimie concretă, molecule precise care intră în celule precise și declanșează reacții precise. Vreau să înțelegeți fiecare dintre aceste reacții, pentru că atunci când înțelegeți mecanismul, faceți o alegere conștientă. Iar eu nu vreau să mă credeți pe cuvânt, vreau să știți. În acești muguri există o substanță a cărei concentrație nu se regăsește în nicio altă condiment de pe planetă, nici în turmeric, nici în ghimbir, nici în scorțișoară, nici în piper negru. Și tocmai această substanță în cele 8 ore de somn restructurează activitatea ficatului, a pancreasului, a mucoasei gastrice, a capsulelor articulare, a gingiilor și chiar a conexiunilor neuronale din creier. Dar funcționează doar în prezența unei singure condiții, una singură. Și tocmai despre această condiție nu vorbește nimeni, nici în articole, nici în reclame, nici la consultația medicului, pentru că această condiție nu cere bani. Ea cere o decizie. Mugurii de cuișoare nu sunt o simplă condiment. Din punct de vedere biochimic, sunt un concentrat natural cu o densitate de substanțe active pe care nu o veți găsi la niciun raft de farmacie. Fiecare mugure conține între 15 și 22% ulei esențial, o cifră care pare abstractă până când o comparați cu alte plante medicinale. În mușețel, mentă sau salvie, procentul de ulei esențial variază între jumătate și 3%. Cuișoarele nu sunt o plantă medicinală obișnuită, sunt un seif biochimic sigilat. Mugurii sunt recoltați manual înainte să se deschidă de pe un arbore tropical veșnic verde din familia mirtaceelor,
care crește până la 12 metri înălțime. Tocmai în mugurul nedeschis, concentrația substanțelor active este maximă. În momentul înfloririi, jumătate din aceste substanțe se evaporă în aer. Ceea ce cumpărați din piață este, în esență, un container sigilat cu compuși biologic activi, conservați în stare naturală. Componenta principală a uleiului din cuișoare se numește eugenol. Rețineți acest cuvânt, pentru că întreaga poveste de astăzi se învârte în jurul lui. Eugenolul este un compus fenolic, un lichid uleios cu acel miros caracteristic, cald și picant, pe care îl recunoașteți instantaneu. El reprezintă între 70 și 90% din uleiul esențial de cuișoare. Și ceea ce îl face unic este că acționează simultan ca antioxidant puternic, ca agent antiinflamator, ca antiseptic cu spectru larg și ca analgezic ușor. 4 acțiuni farmacologice într-o singură moleculă. Nici aspirina, nici paracetamolul, nici ibuprofenul nu le au pe toate 4 în același timp. Tocmai de aceea stomatologii din întreaga lume folosesc eugenolul de peste 100 de ani în practica lor, pentru calmarea durerii, dezinfecție și obturații provizorii. Când vi se frezează un dinte și simțiți acel gust cald și picant, acesta este eugenolul, direct din mugurul de cuișoare. Dar dinții reprezintă doar un fragment mic din tabloul de ansamblu, deoarece atunci când eugenolul ajunge în fluxul sanguin, iar el ajunge acolo în 20 până la 30 de minute de la administrare, începe să lucreze în întregul organism. Cercetătorii care au clasificat toate alimentele după capacitatea lor de a neutraliza radicalii liberi au folosit o scară specială ce măsoară capacitatea antioxidantă a substanțelor. Cu cât numărul este mai mare, cu atât produsul neutralizează mai mulți radicali liberi. Afinele, preferatele nutriționiștilor, au obținut aproximativ 9000 de unități la 100 de grame, ciocolata neagră în jur de 80.000. Fructele de acai, vândute ca superaliment la prețuri exorbitante, aproximativ 160.000. Cuișoarele au obținut peste 290.000 de unități. Nu în primele 10, nu în primele 3, pe primul loc absolut dintre toate produsele măsurate. Ele depășesc afinele de peste 30 de ori. Nu cu 30%, de 30 de ori. Iar acesta nu este un slogan publicitar, ci rezultatul unor măsurători de laborator reproduse de zeci de grupuri independente de cercetători. Ce înseamnă concret pentru corpul dumneavoastră? Radicalii liberi sunt molecule instabile cărora le lipsește un electron și îl smulg din cea mai apropiată celulă sănătoasă. Celula se deteriorează, cea deteriorată o afectează pe vecina ei și tot așa în lanț ca domino. Acest proces se numește stres oxidativ și stă la baza aproape tuturor bolilor legate de vârstă, de la ateroscleroză la cataractă, de la artrită la neurodegenerare. În fiecare zi, în organism se formează miliarde de radicali liberi, din respirație, din alimentație, din stres, din aer poluat, din razele ultraviolete. Și în fiecare zi sistemul antioxidant trebuie să îi neutralizeze. Când nu mai face față, deteriorările se acumulează și le vedeți. Riduri, pete pigmentare, articulații care trozg, dificultăți la urcatul scărilor. Acesta nu este timpul care trece, este stresul oxidativ pe care timpul doar îl dezvăluie. Eugenolul din apa de cuișoare este întărirea armatei dumneavoastră antioxidante. El cedează propriul electron radicalului liber, iar acesta devine inofensiv. Lanțul se rupe, celula rămâne intactă. Și iată ce este esențial. Eugenolul face acest lucru de 5 ori mai eficient decât vitamina E, unul dintre cei mai cunoscuți antioxidanți pe care îi cumpărați din farmacie sub formă de capsule. De 5 ori! Dar puterea antioxidantă este doar primul nivel, pentru că eugenolul nu acționează doar ca o capcană pentru radicali. El pătrunde mai adânc, în centrul de comandă al inflamației din interiorul celulei. El inhibă activitatea unui complex proteic care reprezintă principalul comutator al răspunsului inflamator. Când acest comutator rămâne permanent activat, iar în inflamația cronică funcționează non-stop, țesuturile încep să se distrugă din interior, în articulații, în vase, în mucoasa intestinală, în creier.
Eugenolul reduce intensitatea acestui comutator fără a-l stinge complet. Răspunsul inflamator rămâne funcțional pentru protecție, dar coboară la nivelul la care corpul se apără fără să se atace pe sine. Acum să răspundem la întrebarea esențială. De ce tocmai noaptea? De ce nu dimineața, nu la prânz, nu în cursul zilei? Cât timp dormiți, organismul nu se odihnește. El trece într-un cu totul alt mod de funcționare, modul de recuperare și curățare. Pe parcursul nopții, corpul parcurge mai multe cicluri de reparare, fiecare dintre ele critic. Se reînnoiesc celulele mucoaselor, cele care căptușesc stomacul, intestinul, căile respiratorii. Ficatul atinge vârful puterii sale de detoxifiere și procesează tot ce ați acumulat în timpul zilei. Sistemul imunitar efectuează un bilanț, găsește și distruge celulele deteriorate, mutate sau infectate, iar creierul activează propriul sistem de curățare, drenajul glimfatic, în care lichidul interstițial spală literalmente țesuturile nervoase și elimină produsii de degradare, inclusiv proteinele asociate cu bolile neurodegenerative. Dar pentru ca toate aceste procese să funcționeze la capacitate maximă, este nevoie de un singur lucru esențial, un nivel scăzut de insulină în sânge. Când insulina este ridicată, sistemele de recuperare nocturnă sunt frânate, rezervele de grăsime nu se mobilizează, iar tocmai din ele corpul ia energia necesară reparațiilor de noapte. Hormonul de creștere, principalul constructor și restaurator al organismului, nu se secretă în cantitate suficientă, deoarece insulina îl suprimă. Ficatul, în loc să neutralizeze toxinele, este ocupat cu procesarea glucozei. Și acum gândiți-vă sincer, ce faceți cu o oră și jumătate înainte de culcare? Un ceai cu 2 linguri de zahăr și biscuiți, un sandwich cu salam și unt, un pahar de lapte cu gem, un bol de fructe, struguri, banane, curmale sau o mână de alune acoperite cu ciocolată. Fiecare dintre aceste gustări reprezintă un salt brusc al glicemiei, urmat de o eliberare puternică de insulină care, pentru următoarele 3 sau 4 ore, blochează întregul mecanism de recuperare nocturnă. Dormiți, dar corpul nu se repară. El procesează cina târzie și dimineața vă ridicați nu odihnit, ci obosit, pentru că noaptea a fost cheltuită nu pentru recuperare, ci pentru digestie. Iată ce face apa de cuișoare băută în locul gustării de seară cu 30 până la 40 de minute înainte de culcare. Eugenolul și polifenolii din infuzie acționează asupra celulelor ficatului, hepatocitele, și le reduc capacitatea de a elibera glucoză înapoi în sânge. Mecanismul este studiat. Polifenolii din cuișoare inhibă enzimele care descompun glicogenul în glucoză. Mai simplu spus, trimit ficatului semnalul destul cu producția de zahăr, noaptea e timp pentru altă muncă. Pancreasul nu mai trebuie să reacționeze cu un val de insulină. Nivelul glucozei rămâne stabil, fără vârfuri și prăbușiri. Insulina coboară la minimum și corpul intră în sfârșit în acel mod de reparare nocturnă pentru care a fost creat. Observații clinice pe voluntari, atât sănătoși cât și cu tulburări ale metabolismului glucidic, au arătat că administrarea zilnică a unui extract polifenolic din muguri de cuișoare timp de 30 de zile reducea semnificativ nivelul glicemiei, atât la jeun cât și la 2 ore după masă. La persoanele cu valori prediabetice, rezultatele au fost și mai evidente. Nivelul glucozei postprandiale scădea atât de mult încât la o parte dintre voluntari revenea în limitele normale. Dar vreau să înțelegeți o diferență importantă. Apa de cuișoare nu este un medicament hipoglicemiant, este un modulator. Nu prăbușește zahărul brusc ca o injecție de insulină. Ea elimină vârfurile, exact acele oscilații care vă trezesc noaptea la 2 sau 3 dimineața cu palpitații și pernă udă. Când glucoza scade prea brusc în timpul nopții, glandele suprarenale eliberează cortizol, hormonul de stres, pentru a ridica zahărul înapoi. Tocmai acest val de cortizol vă smulge din somn. Și tocmai de aceea apa de cuișoare înainte de culcare nu este același lucru cu o tabletă de metformin. Este o corecție blândă, fiziologică,
care lucrează în armonie cu ritmul dumneavoastră circadian, nu împotriva lui. Ficatul este organul căruia îi acordăm atenție doar atunci când lucrurile devin cu adevărat grave. Și aceasta este o capcană, pentru că ficatul nu știe să țipe după ajutor. Nu are receptor pentru durere. Poate fi deteriorat în proporție de 60 până la 70% și dumneavoastră veți merge, veți lucra, veți râde, fără să simțiți nimic. Ficatul tace până în ultimul moment. Primele semnale pe care le transmite nu sunt durerea. Sunt o greutate matinală în dreapta, sub coaste, pe care o puneți pe seama poziției incomode de somn. O nuanță ușor gălbuie a albului ochilor, vizibilă doar în lumină puternică. Amărăciune în gură dimineața, pe care o explicați prin cafeaua tare de seară. Mâncărimea pielii fără cauză aparentă. Oboseală persistentă pe care nu o ameliorează nici somnul, nici concediul. Dacă aveți cel puțin 2 dintre aceste semne, ficatul încearcă de mult să vă comunice ceva, dar o face în șoaptă. În fiecare noapte, ficatul procesează tot ce ați mâncat, băut, respirat și absorbit prin piele în cursul zilei trecute. Alcoolul, chiar și un singur pahar de vin la cină, medicamentele, de la paracetamolul obișnuit până la preparatele pentru tensiune, conservanții, coloranții, emulgatorii din alimentele procesate, grăsimile prăjite care la temperaturi ridicate se transformă în aldehide toxice, plastifianții din ambalaje care migrează în alimente la încălzirea în cuptorul cu microunde, metalele grele din apa de la robinet. Tot acest flux trece prin hepatocite, celulele de lucru ale ficatului, și de fiecare dată când încărcătura depășește resursele disponibile, o parte din aceste celule moare. Pe locul celulelor moarte apare țesut conjunctiv, o cicatrice. O cicatrice nu înseamnă nimic grav, ficatul compensează. 10 cicatrice, tolerabil. Dar când cicatricele devin mii, începe fibroza. Ficatul pierde elasticitate, fluxul sanguin prin el se îngreunează, celulele sănătoase rămân tot mai puține, iar sarcina fiecăreia dintre ele crește. Fibroza nu este o boală, este un proces, lent, nedureros și ireversibil dacă nu este oprit la timp. Eugenolul protejează dovedit hepatocitele de deteriorare. În experimente de laborator, celulele ficatului tratate cu o substanță toxică, tioacetamida, care produce distrugeri similare celor cauzate de alcool, supraviețuiau semnificativ mai bine în prezența eugenolului. El reducea marcării leziunii oxidative și restabilea activitatea a 2 enzime cheie de protecție, superoxid dismutaza și catalaza. Și, foarte important, frână acumularea de grăsime în interiorul hepatocitelor. Steatoza hepatică, starea în care celulele ficatului se sufocă literalmente în propria grăsime, nu mai pot funcționa normal și încep să moară, afectează fiecare al 3-lea adult după 50 de ani. Și majoritatea nu știe acest lucru, deoarece în stadiile incipiente analizele arată doar abateri minore pe care mulți medici nici nu le comentează. Iată un fapt pe care vreau să-l rețineți. Vârful activității de detoxifiere a ficatului se situează între ora 1 și ora 3 noaptea. Acesta este momentul în care enzimele hepatice lucrează la turație maximă. Dacă în acel moment în sânge circulă eugenol, iar el ajunge acolo în 20 până la 30 de minute după consumul apei de cuișoare și rămâne activ câteva ore, ficatul primește protecție exact atunci când muncește cel mai greu. Nu este o coincidență, este o sinergie, substanța potrivită la momentul potrivit. Prima rețetă: infuzie hepatoprotectoare de cuișoare și păpădie. Această combinație susține ficatul prin 2 mecanisme complementare. Eugenolul din cuișoare protejează hepatocitele de stresul oxidativ, iar rădăcina de păpădie stimulează producția de bilă și facilitează eliminarea toxinelor. Luați 5 muguri de cuișoare întregi și o linguriță de rădăcină de păpădie uscată și tocată mărunt. Se găsește în plafar. Puneți-le într-un vas mic, turnați 250 de ml de apă la 80 până la 85 de grade Celsius, acoperiți cu o farfurioară și lăsați la infuzat 10 minute. Strecurați,
lăsa să se răcească ușor și beți cu înghițituri mici cu 30 de minute înainte de culcare. Cursul recomandat este de 21 de zile, cu o pauză de 7 zile înainte de repetare. Consultați medicul dumneavoastră înainte de utilizare, mai ales dacă urmați tratament pentru afecțiuni hepatice sau biliare. Acum să coborâm în stomac. Aici trăiește unul dintre cele mai surprinzătoare și mai periculoase microorganisme descoperite vreodată în corpul uman. O bacterie care a învățat să supraviețuiască într-un mediu care ucide aproape orice formă de viață. Acidul clorhidric cu un pH de aproximativ 2. Pentru comparație, acidul dintr-un acumulator de mașină are un pH de aproximativ 1, o diferență de o singură unitate pe scară. Și în acest mediu în care se dizolvă hrana și mor milioane de microorganisme înghițite odată cu mâncarea, această bacterie nu doar supraviețuiește, prosperă. Ea construiește colonii, secretă enzime speciale care neutralizează acidul în câțiva milimetri în jurul ei, creându-și o bulă de protecție personală. Și din această bulă, metodic, an după an, erodează mucoasa stomacului dumneavoastră. Conform datelor internaționale, între 60 și 80% din populația adultă este purtătoare a acestei bacterii. Majoritatea se infectează încă din copilărie, prin veselă comună, săruturile rudelor, mâini nespălate. Și timp de decenii, bacteria poate trăi în stomac fără simptome. Dar fără simptome nu înseamnă fără consecințe. Ea întreține o inflamație cronică surdă care subțiază lent barierul mucos protector. Greutatea după masă, eructațiile, arsurile, amărăciunea matinală, mirosul neplăcut al respirației. Acestea nu sunt nervi sau alimentație proastă. Poate fi o inflamație cronică pe care bacteria o întreține în stomacul dumneavoastră de mulți ani. Iar când barierul mucos se subțiază până la pragul critic, acidul ajunge la țesut viu și se formează ulcerul. Dacă ulcerul este profund, erodează peretele unui vas de sânge și apare hemoragia. Dacă hemoragia este masivă, vorbim deja despre urgență medicală. Eugenolul din cuișoare inhibă creșterea acestei bacterii. Testele de laborator au demonstrat că uleiul esențial de cuișoare este eficient împotriva mai multor tipuri de microorganisme patogene, inclusiv tulpini ale bacteriei gastrice și ale bacteriilor care provoacă boli ale gingiilor. Mecanismul antimicrobian al eugenolului este bine studiat. Grupul său hidroxil perturbă structura membranei celulare a bacteriei, membrana își pierde integritatea, conținutul celulei se scurge, iar bacteria moare. Dar eliminarea bacteriilor este doar jumătate din acțiune. Există un al doilea mecanism despre care se vorbește mult mai rar. Cuișoarele stimulează producția de mucus protector în stomac, acel barierul care stă între acid și țesut viu. Date experimentale timpurii au arătat că la un consum regulat în doze moderate, cuișoarele cresc grosimea stratului mucos și reduc riscul formării eroziunilor. Acționează pe două fronturi simultan, suprimă agresorul și întăresc apărarea. Un pahar de apă de cuișoare băut seara este un patrulaj care străbate tractul digestiv în timp ce dumneavoastră dormiți. A doua rețetă: infuzie de cuișoare cu miere și ghimbir pentru mucoasa gastrică. Această combinație are efect sinergic. Eugenolul din cuișoare acționează antimicrobian și antiinflamator. Ghimbirul reduce spasmele și calmează mucoasa iritată, iar mierea cu activitate antibacteriană documentată completează protecția. Puneți 6 muguri de cuișoare și o felie subțire de ghimbir proaspăt de circa 1 cm într-o cană. Turnați apă la 80 de grade, acoperiți și lăsați 5 minute. Strecurați, așteptați până temperatura scade la aproximativ 40 de grade, să nu distrugeți enzimele din miere, și adăugați o linguriță de miere de manuka cu indice UMF10 sau mai mare. Dacă nu găsiți miere de manuka, o puteți înlocui cu miere de salcâm crudă, neîncălzită. Mierea de salcâm românească are proprietăți antiinflamatorii și antibacteriene naturale bine documentate și se găsește în orice piață sau plafar. Beți cu înghițituri mici seara,
cu 40 de minute înainte de culcare. Nu utilizați dacă aveți ulcer activ sau gastrită erozivă fără acordul medicului gastroenterolog. Ghimbirul în exces poate irita mucoasa deja inflamată. Acum să urcăm ghim și să vorbim despre ce se întâmplă gastitatea bucală. Poate părea un detaliu minor față de ficat și stomac, dar nu este un detaliu. Este poate cel mai subestimat punct de intrare pentru bolile sistemice. Cavitatea bucală este un ecosistem în care trăiesc peste 700 de specii de bacterii. Majoritatea sunt inofensive, dar unele sunt agresive. Ele formează pe suprafața dinților și sub linia gingiei o peliculă densă, o colonie organizată care se protejează de salivă, de clătire, chiar și de antibiotice. Această peliculă provoacă inflamația cronică a gingiei, gingivita, care netratată evoluează spre parodontită. Iar parodontită nu înseamnă doar sânge pe periuța de dinți și respirație neplăcută. Este o inflamație sistemică cu consecințe grave. Inflamația cronică a gingiilor înseamnă că bacterii și toxinele lor pătrund permanent gastritiu prin microleziunile mucoasei formate de fiecare dată când mestecați. Aceste bacterii sunt găsite ulterior în plăcile aterosclerotice de pe pereții vaselor. Sunt identificate în țesuturile inimii, în endocardită. Cercetătorii au stabilit o corelație directă între severitatea parodontitei și riscul de infarct, accident vascular cerebral și chiar demență. Gingia inflamată nu este o problemă estetică. Sunt porți deschise prin care infecția pătrunde în cele mai vulnerabile organe. Când beți apa de cuișoare cu înghițituri mici înainte de culcare, eugenolul intră în contact direct cu mucoasa cavității bucale, distruge schipelicula bacteriană, inhibă creșterea tulpinilor patogene și reduce inflamația gingiei. Nu este întâmplător că stomatologii folosesc preparate cu eugenol de peste un secol. Dar dacă medicul dentist îl aplică punctual pentru câteva minute, apa de cuișoare scaldă întreaga cavitate bucală și lasă urme de eugenol pe mucoasă pentru o perioadă mult mai lungă, mai ales noaptea când nu mai mâncați sau beți nimic după ea. Eugenolul lucrează în cavitatea bucală până dimineața. Și iată un detaliu pe care mulți îl trec cu vederea. Noaptea, producția de salivă scade drastic. Saliva este antisepticul natural al gurii. Ea spală bacteriile și neutralizează acidul. Când saliva este puțină, bacteriile se înmulțesc mai repede. De aceea dimineața respirația miroase mai urât decât în cursul zilei. Este rezultatul unui boom bacterian nocturn. Apa de cuișoare înainte de culcare compensează exact acest gol. Preia funcția antiseptică a salivei în orele în care aceasta se retrage. A treia rețetă: clătire bucală cu apă de cuișoare și coajă de stejar. Această metodă combină acțiunea eugenolului cu taninurile din coaja de stejar, care întăresc țesutul gingival și reduc sângerarea. Fierbeți o linguriță de coajă de stejar uscată în 200 de ml de apă timp de 5 minute. Stingeți focul și adăugați 4 muguri de cuișoare întregi. Acoperiți și lăsați să se răcească până la temperatura camerei. Strecurați. Seara, după ce v-ați spălat pe dinți, clătiți gura cu această soluție timp de 30 de secunde, acordând atenție zonelor gingiei. Nu înghițiți, scuipați. Nu beți nimic după aceea. Utilizați de 3 ori pe săptămână, nu zilnic, deoarece taninurile în exces pot irita mucoasa. Consultați medicul stomatolog dacă aveți parodontită avansată sau proteze dentare. Acum să vorbim despre articulații. Rigiditatea matinală când vă ridicați din pat, primii 10 până la 15 pași care se fac cu greutate, genunchii care scârțâie ca o ușă veche, o cunoaște fiecare al doilea om după 50 de ani. Degetele nu se îndoaie complet, spatele geme, umărul nu se ridică dincolo de un anumit punct. Și cel mai adesea vi se spune uzura cartilajelor, modificări degenerative, normal pentru vârsta aceasta, nu se poate face nimic, trăiți cu asta. Dar uzura cartilajelor nu este cauza, este consecința. Cauza este inflamația cronică din capsula articulară. Celulele imunitare care ar trebui să protejeze articulația de infecții și leziuni scapă de sub control
și încep să atace propriul cartilaj. Ele secretă enzime distrugătoare, metaloproteinaze matriciale, care literalmente digeră țesutul cartilaginos. Cartilajul se subțiază, osul freacă de os, terminațiile nervoase se irită și simțiți durere. Antiinflamatoarele înăbușă durerea, dar nu opresc distrugerea. Cartilajul continuă să dispară, doar că nu mai simțiți acest lucru cât timp tableta acționează, iar când tableta încetează să mai ajute, vi se propune operația. Eugenolul acționează diferit asupra acestui proces. Nu maschează durerea, reduce activitatea acelei căi de semnalizare prin care celulele imunitare primesc comanda de atac. Mai simplu spus, nu oprește alarma de incendiu, ci stinge focul. El diminuează producția de molecule proinflamatorii, tocmai cele care provoacă umflarea, roșeața și distrugerea țesuturilor. Răspunsul imun nu este supresat complet, revine pur și simplu la nivelul normal, la care corpul se apără fără să se distrugă. Diferența este ca între o armată care păzește orașul și una care îl bombardează. Mai există un aspect important: manganul. Cuișoarele sunt una dintre cele mai bogate surse naturale ale acestui mineral. O linguriță de cuișoare măcinate acoperă mai mult de jumătate din necesarul zilnic al unui adult, iar manganul este materialul de construcție pentru țesutul osos și cartilaginos. Fără el, este imposibilă sinteza normală a colagenului, proteina care formează baza cartilajelor, ligamentelor, tendoanelor și pielii. Majoritatea oamenilor după 50 de ani au un deficit cronic de mangan fără să știe, deoarece acest mineral nu face parte din analizele biochimice standard de sânge. A patra rețetă: infuzie de cuișoare cu măceșe și coaje de mesteacăn pentru articulații. Această combinație acționează pe două niveluri. Eugenolul din cuișoare reduce inflamația articulară, vitamina C din măceșe este esențială pentru sinteza colagenului, iar coaja de mesteacăn conține betulinol și substanțe cu efect antiinflamator, dovedit în medicina tradițională est-europeană. Luați 4 muguri de cuișoare, o linguriță de măceșe uscate zdrobite și o jumătate de linguriță de coajă de mesteacăn uscată, se găsesc în plafar sau la piață, puneți totul într-un vas mic, turnați 250 de ml de apă la 85 de grade, acoperiți cu o farfurioară și lăsați la infuzat 12 minute. Strecurați bine și beți cu înghițituri mici seara, cu 30 de minute înainte de culcare. Cursul recomandat este de 30 de zile, cu o pauză obligatorie de 10 zile. Consultați medicul ortoped sau reumatolog înainte de utilizare, mai ales dacă urmați tratament antiinflamator prescris. Și iată ce leagă totul despre ce am vorbit: ficatul, stomacul, gingiile, articulațiile, vasele de sânge. Toate aceste probleme au un dușman comun: inflamația cronică sistemică de grad scăzut. Ea nu produce febră, nu provoacă durere acută, nu se vede la radiografie. Mocnește pur și simplu ca jarul sub cenușă, tăcut, neobservat, ani de zile. Și în fiecare noapte acest jar roadă câte 1 milimetru din țesuturile dumneavoastră, celulă cu celulă, fibră cu fibră. Eugenolul din paharul de apă de cuișoare stinge acest jar, nu într-o singură noapte, ci noapte după noapte, săptămână după săptămână, lună după lună. Acum să vorbim despre preparare, pentru că tot ceea ce am spus mai sus are sens doar dacă pregătiți această băutură corect. O greșeală în preparare și veți obține o apă caldă plăcută cu miros de cuișoare, dar fără efect terapeutic. Luați 5 până la 6 muguri întregi de cuișoare. Întregi. Acesta este un aspect critic. Cuișoarele măcinate din pungă pierd cea mai mare parte a uleiului esențial în câteva săptămâni de la măcinare. Compușii volatili se evaporă prin microporii ambalajului. Mugurul întreg este un container sigilat care conserve eugenolul până la 4 ani, dacă este păstrat corect într-un borcan de sticlă cu capac etanș, la loc întunecos și răcoros. Iată un test simplu de calitate. Luați un mugure și aruncați-l într-un pahar cu apă. Dacă se scufundă sau stă vertical cu căpșorul în sus, cuișoarele sunt proaspete. Uleiul din interior s-a conservat.
Dacă plutește orizontal la suprafață, uleiul s-a evaporat și mugurul respectiv are efect redus. Puneți muguri într-o cană și turnați 200 de ml de apă fierbinte. Nu apă clocotită, fierbinte, adică la aproximativ 80 până la 85 de grade Celsius. Diferența este esențială. Apa clocotită la 100 de grade distruge o parte din compușii fenolici volatili și reduce concentrația polifenolilor responsabili de reglarea zahărului din sânge. Dacă nu aveți termometru, fierbeți ceainicul, deschideți capacul și așteptați 3 până la 4 minute. Temperatura va coborî la intervalul dorit. Acoperiți cana cu o farfurioară pentru ca uleiurile esențiale să nu se evapore odată cu aburul și așteptați 5 până la 7 minute, nu mai mult de 10. Culoarea apei va deveni auriu-maronie, iar mirosul va fi cald, picant, cu o ușoară amăreală. Dacă mirosul lipsește aproape complet, mugurii sunt vechi. Dacă mirosul este extrem de intens și vă usucă ochii, ați lăsat prea mult sau ați pus prea mulți muguri. Beți cald, cu înghițituri mici, cu 30 până la 40 de minute înainte de culcare. Înghițiturile mici nu sunt un capriciu. Când beți încet, eugenolul are timp să intre în contact cu mucoasa cavității bucale, unde începe să acționeze imediat. Distruge pelicula bacteriană, reduce inflamația gingiei, dezinfectează și împrospătează respirația. Dacă beți dintr-o dată, această primă linie de apărare este omisă complet. Există și o variantă de preparare la rece, maceratul nocturn. Aceiași 5 până la 6 muguri se pun într-un pahar cu apă la temperatura camerei seara și se lasă 8 până la 10 ore. Se bea dimineața pe stomacul gol. La extracția la rece, eugenolul se eliberează mai lent și în concentrație mai mică. În schimb, polifenolii, substanțele care reglează zahărul și protejează vasele, se conservă mai complet, deoarece nu sunt degradați de căldură. Administrarea de dimineață activează digestia și metabolismul, cea de seară susține recuperarea și curățarea nocturnă. Două instrumente diferite pentru două scopuri diferite. Se pot combina ambele administrări? Da, dar cu o singură condiție. În total, nu mai mult de 10 până la 12 muguri pe zi. Mai mult, reprezintă o supra-solicitare a mucoasei gastrice și a ficatului, deoarece eugenolul în doze mari se transformă din protector în agresor. Începe să irite tocmai țesuturile pe care ar fi trebuit să le protejeze. Aceasta se aplică oricărei substanțe biologic active. Doza determină dacă este medicament sau o travă. Acum despre ceea ce nu spune nimeni dintre cei care promovează cuișoarele ca remediu miraculos, fără contraindicații. Acord atenție specială acestui subiect, pentru că în 30 și mai bine de ani de medicină am înțeles un principiu de fier. Orice substanță care chiar funcționează are și o față ascunsă. Dacă vi se spune că ceva este absolut inofensiv și potrivit pentru toată lumea, înseamnă fie că nu funcționează deloc, fie că vi se spune un neadevăr. Cuișoarele funcționează și tocmai de aceea au limitări serioase. Prima limitare privește anticoagulantele, medicamentele care fluidifică sângele. Dacă luați warfarină, aspirină în doze cardiologice, clopidogrel sau orice alt preparat antitromboticoric, apa de cuișoare vă este contraindicată fără acordul explicit al medicului. Eugenolul încetinește coagularea sângelui. Combinat cu un medicament care face același lucru, obțineți un efect dublu: o hemoragie nazală care nu se oprește timp de o oră, un vânătai cât palma de la o lovitură ușoară sau, în cel mai rău caz, o hemoragie internă pe care nu o veți observa până nu vă pierdeți cunoștința. Dacă urmează orice intervenție chirurgicală, inclusiv extracție dentară, întrerupeți administrarea cuișoarelor cu 2 săptămâni înainte. A doua limitare este tensiunea arterială scăzută, hipotensiunea. Cuișoarele pot reduce și mai mult tensiunea, amețeli, slăbiciune, întunecarea vederii la ridicarea bruscă în picioare, muște în fața ochilor. Acestea nu sunt semne de detoxifiere, cum scrie pe forumuri. Este hipotensiune, scăderea tensiunii la valori periculoase. A treia limitare este sarcina și alăptarea.
În cantități culinare, 3 muguri în pilaf sau un praf în prăjitură, nu există problemă. Dar consumul zilnic al infuziei reprezintă o concentrație cu totul diferită de eugenol, capabilă să stimuleze contracțiile musculaturii nete a uterului. Riscul este mic, dar există și nu merită să riscați sănătatea copilului pentru un experiment cu o infuzie. A 4-a limitare privește medicamentele hipoglicemiante și insulina. Dacă luați metformin, glibenclamid sau vă injectați insulină, apa de cuișoare le poate potența efectul. Nivelul glucozei poate scădea sub pragul critic. Hipoglicemia în somn este o situație periculoasă, deoarece este posibil să nu vă treziți din cauza simptomelor ei: transpirație, tremur, confuzie. Dacă aveți diabet, informați obligatoriu medicul endocrinolog că intenționați să încercați apa de cuișoare și ajustați dozele împreună. A 5-a limitare privește copiii sub 3 ani. Mucoasa lor și sistemele enzimatice nu sunt pregătite pentru concentrații ridicate de uleiuri esențiale. Greața, vărsăturile și iritarea stomacului sunt cele mai frecvente reacții. La copiii foarte mici, sub 2 ani, uleiul esențial concentrat de cuișoare poate provoca convulsii și leziuni hepatice. Al 6-lea aspect, și acesta privește pe fiecare dintre cei care ascultă acum, este că nu trebuie să luați niciodată intern uleiul esențial concentrat de cuișoare. Acesta nu este o infuzie, este un extract în care concentrația de eugenol depășește de 10 de ori ceea ce obțineți din muguri fierți în apă. Chiar și câțiva mililitri de ulei pur pot provoca leziuni grave ale mucoasei esofagiene, arsuri gastrice, greață, vărsături și afectare acută a ficatului. Uleiul esențial de cuișoare este destinat exclusiv uzului extern, diluat corespunzător și numai când este necesar. Și acum lucrul pe care îl anticipam din primele cuvinte, condiția unică fără de care nimic din ce am descris nu funcționează, condiția despre care nu vorbește nimeni pentru că nu aduce profit nimănui. Apa de cuișoare nu este un plasture pus pe un stil de viață dăunător. Nu este o pastilă magică care repară corpul în timp ce continuați să-l deteriorați. Dacă beți infuzia de cuișoare alături de un pachet de chipsuri, jumătate de pâine cu unt și o sticlă de suc dulce, nu se va întâmpla nimic. 0. Eugenolul nu poate stinge fizic un incendiu în care aruncați în același timp lemne. Când mâncați ceva cu o oră înainte de culcare, indiferent că este un sandwich, fructe, iaurt cu dulceață, glicemia crește brusc, pancreasul eliberează insulina. Insulina este cheia care deschide celulele pentru glucoză, dar în același timp blochează alte uși, frânează arderea grăsimilor, inhibă eliberarea hormonului de creștere, suprimă autofagia, procesul prin care celula digeră propriul deșeu intracelular, organitele deteriorate, proteinele defecte. Autofagia este renovarea capitală la nivel celular și se declanșează doar când insulina este scăzută. Dacă ați mâncat cu o oră înainte de culcare, insulina rămâne ridicată 4 până la 5 ore. Jumătate de noapte pierdută, reparația nu a început. Vă veți trezi cu aceleași edeme, aceleași dureri, aceeași față obosită. Condiția este simplă: pauza alimentară. Oprirea oricărei mese cu 3 până la 4 ore înainte de culcare. Nu dietă, nu post, nu numărarea caloriilor, nu renunțarea la carbohidrați. Pur și simplu o fereastră de liniște pentru sistemul digestiv. Cina la 7 seara, normală, completă. Apa de cuișoare la 10 seara, somn la 10 și jumătate. La acest program, în momentul în care vă culcați, insulina a coborât deja la nivelul bazal. Corpul trece în modul arderii grăsimilor, începe să ia energia din rezerve. Hormonul de creștere atinge vârful, tocmai el repară noaptea mușchii, pielea, vasele, mucoasele. Autofagia se activează, celulele încep să elimine deșeul intracelular. Sistemul glimfatic al creierului funcționează la capacitate maximă, spală țesutul nervos și evacuează proteinele toxice legate de procesele neurodegenerative. Pe acest fond,
Apa de cuișoare potențează fiecare dintre aceste mecanisme. Stabilizează glucoza, protejează ficatul, stinge inflamația, dezinfectează cavitatea bucală, susține mucoasa gastrică. Fără pauză alimentară, nimic din toate acestea nu funcționează. Cuișoarele devin pur și simplu o băutură caldă cu miros plăcut. Cu pauza, devin un catalizator al recuperării nocturne. A 5-a rețetă: infuzie completă de noapte. Cuișoare, scorțișoară și frunze de nuc. Această formulă completă acționează simultan asupra glicemiei, inflamației și circulației periferice, 3 probleme frecvente la persoanele după 60 de ani. Scorțișoara îmbunătățește sensibilitatea la insulină și ajută la stabilizarea glucozei nocturne. Eugenolul din cuișoare reduce inflamația și protejează ficatul, iar frunzele de nuc, un remediu clasic al medicinei populare românești, conțin juglonă și flavonoide cu efect hipoglicemiant și antimicrobian ușor. Puneți 5 muguri de cuișoare întregi, un băț mic de scorțișoară adevărată, nu cea de tip casia, ci scorțișoară de ceilon, și o frunză uscată de nuc ruptă în două, într-o cană de ceramică. Turnați 200 de mililitri de apă la 80 de grade, acoperiți cu o farfurioară și lăsați la infuzat 8 minute. Strecurați cu grijă, lăsați să se răcorească ușor și beți cu înghițituri mici cu 35 de minute înainte de culcare. Nu îndulciți, nu adăugați lapte. Cursul este de 14 zile consecutive, urmat de o pauză de 7 zile. Persoanele cu diabet zaharat, cu afecțiuni hepatice sau care urmează tratamente cronice trebuie să consulte obligatoriu medicul curant înainte de a începe acest protocol. Iată paradoxul despre care v-am vorbit la început. Un remediu care există de mii de ani și costă cât un plic de ceai, se dovedește mai puternic decât majoritatea suplimentelor scumpe vândute cu promisiuni de rezultate imediate. Dar funcționează numai în acest caz, dacă încetați să căutați minunea în pahar și începeți să schimbați un singur obicei, nu 10 obiceiuri, unul singur. Opriți-vă din a mânca cu 3 ore înainte de culcare și înlocuiți gustarea de seară cu un pahar de apă de cuișoare. Lăsați corpul să facă ceea ce a fost creat să facă, să se repare noaptea. Paharul de apă de cuișoare nu este un tratament, este un ritual, un semnal conștient pe care îl transmiteți corpului dumneavoastră. Ziua de muncă s-a încheiat, digestia este completă, începe repararea. Iar corpul răspunde la acest semnal nu imediat, nu într-o singură noapte, dar după 10 până la 14 zile veți simți diferența atât de clar încât nu veți mai dori să reveniți la ceaiul târziu cu biscuiți. Rețeta o știți acum: 5 până la 6 muguri întregi, apă la 85 de grade, farfurioară deasupra, 5 până la 7 minute, înghițituri mici cu jumătate de oră înainte de somn. Este simplu, îl ține minte oricine, dar ceea ce vreau cu adevărat să rețineți nu este rețeta, este înțelegerea. Înțelegerea că în fiecare noapte corpul dumneavoastră duce un război tăcut și nevăzut, cu inflamația care roadă articulațiile, cu toxinele care supraîncarcă ficatul, cu bacteriile care erodează mucoasa gastrică, cu stresul oxidativ care îmbătrânește vasele și neuronii mai repede decât dictează natura, cu consecințele a tot ce ați mâncat, băut, respirat și trăit în cursul zilei. Și în fiecare noapte aveți o alegere. Puteți împiedica corpul printr-o cină târzie, o gustare dulce înainte de somn, răsfoirea anxioasă a știrilor pe ecranul telefonului care suprimă melatonina. Sau puteți ajuta, liniștit, fără rețete de farmacie, fără coz la policlinică, fără suplimente scumpe în borcane frumoase, cu un singur pahar de apă caldă cu muguri picanți, care lucrează pentru dumneavoastră toate cele 8 ore cât visați. Trăim într-o epocă în care oamenii cheltuiesc sume mari pe vitamine în capsule, pe pudre de colagen, pe programe de detoxifiere, pe cocktailuri antioxidante și trec în fiecare zi pe lângă borcanul din bucătărie în care se află cel mai puternic antioxidant natural de pe planetă. Nu cel mai publicitat, nu cel mai la modă, cel mai puternic.
Acest lucru este un fapt de laborator confirmat și costă cât un plic de sare. Poate tocmai de aceea nu îl promovează nimeni, pentru că pe el nu se pot câștiga atât de mulți bani ca pe suplimentele cu etichete frumoase. În toți acești ani de medicină și de studiu al tradițiilor vindecătoare ale diferitelor popoare ale lumii, am văzut mii de oameni care veneau prea târziu. Și pot spune cu deplină certitudine, cei care adaugă la disciplina elementară, somn normal, pauză alimentară înainte de noapte, mișcare, renunțarea la ceea ce evident dăunează, instrumente naturale simple, dorm mai profund, se îmbolnăvesc mai rar și îmbătrânesc vizibil mai lent. Nu pentru că cuișoarele sunt magie, nu pentru că un singur pahar înlocuiește toată medicina, ci pentru că orice sistem, fie el un motor, un computer sau corpul uman, funcționează mai bine când primește materialele potrivite la momentul potrivit. Corpul dumneavoastră nu face excepție. El nu vă cere o performanță, vă cere constanță. Verificați pe propria piele. Nu mă credeți pe cuvânt. Eu nu cer credință, cer să încercați. 2 săptămâni, în fiecare seară, 5 muguri, un pahar de apă fierbinte, farfurioară deasupra, 5 minute de așteptare, înghițituri mici cu jumătate de oră înainte de culcare. 14 nopți. Nu este un experiment pe viață, este o verificare. Și după 14 zile, dimineața aceea va veni, când vă veți ridica și veți înțelege că rigiditatea articulațiilor s-a redus, că stomacul tace, că fața nu este umflată, că somnul a fost profund și nu v-ați trezit la 3 noaptea, că noaptea a fost pentru prima dată de mult timp cu adevărat noapte, timp de recuperare, nu timp de luptă.